Salutare tuturor, suntem Magic Hand și astăzi vă vom face review-ul pachetului Bicycle Standard. Este un pachet bun, chiar dacă e standard, e principalul pachet Bicycle. Așa este fața cutiei, este fabricat în Kentucky. Are Air Fusion Finish, permite cu aer, și arată spatele cutiei. Sunt 55 de cărți, 56, pardon, două cărți publicitare, după cum vedeți, aceasta cu aceasta. Cei doi jokeri, jokerul roșu, e destul de frumos oricum, și jokerul negru care va aduce garanție. Asul de inimă neagră e chiar frumos pentru Bicycle Standard. Așa arată spatele pachetului, e superb. E un pachet foarte bun pentru trucuri, flurișuri, începători, evident. E un pachet foarte, foarte rezistent. Și cam asta a fost tot despre Bicycle Standard. Ne mai vedem și altă dată. Salut!